Deci așa arată o clinică profesionistă și, și serioasă. Bună ziua! Cu ce vă putem ajuta? Bună ziua, dar nu aveți bucătar în spate sau om care să te încuiască pereții sau, nu știu, unul care să schimbe cauciucuri aici, nu? Nu, suntem clinică specializată doar pe estetic. Suntem pe piață din 2003. Avem numai clienți mulțumiți. Pentru ce problemă ați venit? O mică renovare, să înțeleg că faceți, nu? Poftim, nu înțeleg la ce vă referiți. Fii atent, când chem un meșter la tine ca să-ți repare colțurile, că înaintea ta a venit unul și ți-a făcut aiurea, ți-a făcut arcade la rotund, înțelegi? Păi ce s-a întâmplat? Of, hai să vă povestesc. Buongiorno, principessa! Adesso, che cosa causa una taglia aici, la noi, la in aparta, sta, clinica nostra? Aoleu, mâncați-ași gura ta, dar da, noi ce clinica aia cu estetică? Că eu văd că aici apartament mai mult. Nu, nu e apartament. Păi cum? Este garsonieră. Dar spuneți-mi, che cosa doriți de la noi? Păi mâncați-ași, am venit cu programarea de la 4, știi că vreau să-mi pun și eu cauciucuri de iarnă, dacă înțelegi ce vreau să zic. Da, că mi-a rămas corpul mare, peptul mic. Dar noi avem prețuri pentru toate buzunarele, pentru toate buzunarele de la pept, dacă doriți. Așa mâncați așa că la ce prețuri piperateau alții? Păi, aia nu se numește clinică de silicon, se numește clinică de silicon. Dar vă rog, haideți la noi în sala de așteptare. O sufragerie mai mult. Să discutăm despre toate. Bine, mâncați așa. Bus, dar ce loc interesant aveți aici. Certo, avem tot ce trebuie aici. Avem sala de așteptare, avem locul unde se întâmplă chirurgia și magia. Și aici, bineînțeles, avem un pat foarte frumos unde doarme domnișoarele după ce se operează. Așa că spuneați-mi, ce doriți? Ce puteți să mă feriți? Ce doriți dumneavoastră? Vă punem ții păr, vă punem ții țâni, vă punem ții funduleți, vă punem ții sprânțene, ții buzite și dacă doriți, vă schimbăm cauciucurile la masină. Dar ce mizeriar sunteți! Mâine, păi mâine îmi dați ce cuvar! Sigur! Facem ții make-up. Ții cu aerul care rămâne după cauciucuri, umflăm țițele. Ce face? Și cadou pentru oferta noastră, dacă doriți, primiți și un bod de rați. Eu boderață nu vreau. Nu, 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 nu. Vreau din alea așa senzuale ca la Angelica, Angelina aia, știi? Nu să fiu Daffy Duck să fac mac-mac. Dar nu de la boderață la cuptor. Pentru că aici este și restaurant, pentru că noi suntem și bucătari. Eu vorbesc de buze acum. Buze? Dacă vreți, vi le facem ca la Italia. 100% ca o pizza italianească. Adică cu ciuperci sau cum? Nu, ca atunci când le gusta cineva să spună mamma mia che bella, si che buna este. Bine mă, hai că m-ai convins, hai să facem o revizie. Hai zi, unde crezi că m-aș încadra? După caroseria, sincer, taxi. Ce face? Da, da, îi spuneți-mi, vă rog, cu cauciucurile cum stați? Mi-au cam rămas mici, cum să zic, e ca și cum pui roz de trotinetă la o mașină. Bellissima, guardi. Aș putea să te fac muy bella, dar îmi trebuie să-ți fac o schimbare la față. Știi unde aș umbla? Unde? Aș umbla la sprâncene. La sprâncene? Da, ții este așa de surprinsă. Păi nu mă mir. Exact. Asta am crezut și eu prima oară când te-am văzut, am zis, oh, te supărate pe mine, de ce se uite așa? Ai sprâncenele foarte inegale. Este ca pe podium, una pe locul 2, una pe locul 3. Păi mie nu-mi place egalitatea nici între femei. De asta așa țin și sprâncenele, una mai sus, una mai jos. Certo. Dar ia zi, la preț cum ești? Cel mai ieftin de pe piață, garantat. Așa și trebuie, că altfel mă ustură curul de la silicon. Dacă vei avea încredere în serviciile mele, o să te fac bella, picco bella, așa de bella, că o să ai bărbații ales pe sprânceană. Bus, nu sunt ochi și urechi. Sunt doar sprânceană la ce zici. Perfecto. Înainte să ne apucăm de toate. Cum doreste sprâncenele? Boss, vreau ca sprânceana aceasta să fie cea mai șmecheră, cea mai de calitate, de firmă dacă se poate. De firmă. Perfecto. Și țâțile? Mari. Să iasă în evidența.
Si. Perfecto. Ați amat. O să iasă ciucă. Da, măi. Și uite așa m-a făcut frumoasă, a stricat bunătate de locuință și a făcut-o adăpost de boschetare. Păi cât de rău poate să fie? Ți-arăt. Uite! Aoleu, dar cine v-a lucrat aici? Un mare meseriaș, zici că m-a făcut locuință pentru nefamiliști. Înțelegi? Cu fața asta nu am cum să am o familie. Am înțeles. Dar ce fel de sprâncene ați cerut de v-a făcut forma asta? De firmă. Mi-a făcut Nike, că Adidas nu le-avea pe stoc și na. Am înțeles. Haideți să vă reparăm, dar vă rog eu pe viitor, nu vă mai duceți la toate vulcanizările din oraș. Ei, dragi, că dacă mergeam la vulcanizare, era mult mai bine. Măcar mașina mea făcea cum trebuie.